Maghiorghi. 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 Eu sunt un pic gelos pe berbeci ăștia ai noștri. De ce? Adică ei fac sex zilnic cu oile și noi așa din an în Paști. Dar nu-i drept. Nu e drept. Adică ei care sunt animale sunt metrosexuali și noi, oameni, ființe superioare, niște labajii. Nu-i drept. Nu. Eu propun să castrăm toți berbecii. Băi, ești nebun. Păi și cum mai obținem noi miei? Cum mai rămân oile borțoase? Nu te gândești un pic așa, că n-are cum. Păi, dar nu fac eu atâta muncă, căci mă epuizez, deci le însămânțăm artificial. Adică le băgăm un artific în... Nu, băi, nu. Nebunule, luăm spermatozoizi. Nici, aia, nici. Cu codă. Așa? De la berbec și îl băgăm în oaie și ne atingem scopul. Avem și miei și berbece, numai cotârce sau berbecesc oile să ne facă pe noi să ne simțim jignitori de prost. Măi, e muncă, mă, să iei fiecare spermatozoid să ții oaia, să îl bagi acolo. Dar mă ocup eu de băgat, nu-i bai. Și eu ce fac? Tu va trebui să, într-un fel sau altul, colectezi spermatozoidul din berbec. Adică să... Într-un fel sau alt. Nu pot, mă, uite, am mâinile murdare, nu, să-mi infectează spermatozoidul, moare. Ia deschide gura. Cari ai, n-ai, ai cu ce, na. E, du-te dracu. Dar tot mă enervează.